Salutare și vă spunem un bun venit tuturor celor care ați ales să vă uitați la acest jurnal de misiune. Numele meu este Ionuț Cucioan, sunt membru și misionar al Wycliffe România și absolvent al Colegiului Biblic Est European. Astăzi o avem pe Ada cu noi, Ada Vultur, o persoană foarte faină și pe care o știu de foarte mult timp. Am uitat să discutăm un subiect destul de popular astăzi, nu pandemia. Cei mai mulți dintre noi au resimțit-o. Cum a fost pentru tine? Unde te-a prins? Că știu că te-a prins într-o altă țară și apoi ai trăit-o și la noi, în România. Câteva aspecte așa, negative, pozitive, cum ai resimțit tu pandemia și ți-a dat planurile peste cap cumva? Sau? Eu am venit în România în octombrie 2019 ca să petrec sfârșitul de an și sărbătorile cu familia și în februarie 2020 am mers în Israel pentru câteva cursuri specific gândite pentru traducerea Bibliei, pentru când lucrăm în Vechiul Testament. Limba ebraică, istorie, geografie și texte biblice. Luna februarie s-a desfășurat normal. Din martie, Israel a adoptat niște restricții foarte serioase. Noi am locuit într-un sat, am rămas blocați în satul respectiv 5 luni. Ieșeam câteodată la cumpărături, câte unul pe rând. Aveam o persoană responsabilă de cumpărături și nu mergeam noi. Din când în când mergeam și noi să vedem lumea din afară. Ne-am concentrat pe studii. Planurile oricum erau să fiu acolo am rămas. În iulie, când am terminat, am putut să mă întorc acasă și apoi am rămas blocată în România. Aș fi putut să mă întorc. Cunosc oameni care au reușit să se întoarcă în Madagascar încă din anul trecut, dar să trăiești fără să știi ce urmează luna viitoare, fără să știi dacă poți să-ți faci planuri pentru luna viitoare, nu știu, am fost așa într-o așteptare continuă. În Madagascar, la început, s-a blocat tot transportul public, autocare între orașe, n-au mai fost, avioanele n-au mai zburat și oamenii au încercat să locuiască acasă. Într-o societate cum e România și cum a fost în Israel, poți să mergi o dată pe săptămână la cumpărături, să iei tot ce ai nevoie și să stai acasă o săptămână. În Madagascar nu se trăiește așa. Pentru cei mai mulți oameni, viața e de pe o zi pe alta. Foarte mulți oameni au un business micuț pe marginea străzii și dacă nu îl deschid, dacă nu vând 10 cafele pe zi, dacă nu... niște chestii micuțe, nu au cum să trăiască până ziua următoare. Și cred că a fost greu nu numai pentru Madagascar, pentru oameni de peste tot din lume care trăiesc așa. Sau casele nu sunt construite în așa fel încât să locuiești în casă. Toată viața se întâmplă afară, în casă dormi. După câteva luni, în Madagascar au început să se circule iarăși. Unele autocare, piețele s-au deschis. Colegii noștri, traducători, nu au călătorit chiar la început să se întâlnească unii cu alții. După aceea au început să se întâlnească. Lucrăm cu mulți oameni. Fiecare caz e diferit. Zonele din care locuiesc, oamenii, ocupațiile, vârstele, știu că nu toate echipele s-au întâlnit să lucreze împreună, unii da, alții nu, și internet nu este peste tot să poate să stea pe Zoom, cum am reușit noi să ne adaptăm. Da, și acum, deci, ai cât de cât ceva perspective, planurile sunt cât de cât realizabile, nu? Dacă te vei întoarce în Madagascar. Ok, Domnul să-ți ajute. Mulțumim, Ada, că ai fost alături de noi. Mulțumim pentru timpul acordat și ne bucurăm să cunoaștem puțin și noi Madagascarul. Vă mulțumim și vouă celor de acasă care ați fost alături de noi. Vă puteți ruga pentru Ada în continuare. Cei care doriți să o contactați, veți avea datele de contact la urmă sau în descrierea videoului. Și rugați-vă pentru ea și puteți susține și financiar dacă Domnul vă pune pe inimă. Până la episodul următor, toate cele bune și mult har!